Iar acum, Gabriela Firea, ministrul familiei, în exclusivitate la Antena 3, iată ce mulțumește Gabriela Firea României de ziua ei. De ziua națională îți mulțumesc, România, pentru mamele românce care își cresc copiii în credință și în iubire de țară, pentru toți bărbații brave acestei țări. Îți mulțumesc, România, pentru că ne-ai dăruit pe Eminescu, Enescu și Brâncuși. Îți mulțumesc, România, pentru toate mănăstirile și schiturile din regiunile istorice ale țării noastre. Îți mulțumesc, dragă Românie, pentru limba frumoasă, pentru literatură, pentru iubire, pentru românii care au atât de multă ospitalitate, pentru toți cei care ne trec pragul. De ziua națională, dragi români, vă doresc multă sănătate, credință, iubire, pace, liniște și înțelegere în familie. Doamne ajută!